Am plecat vis de dimineață cu speranțe mari. O nadă nouă, o zi care părea perfectă pentru test. Salutare, prieteni! Este ora 6 dimineața și vreau să fac o partidă de pescuit și mai exact vreau să testez nada pe care tocmai am făcut-o, a cărui rețetă o puteți găsi pe canal. Dar hai să nu mai lungim vorba și să dăm drumul la treabă, pentru că timpul este scurt și sper să reușesc să capturez câțiva pești. Vremea s-a încălzit după o săptămână rece. Îmi ziceam, azi sigur se întâmplă ceva. Până să-mi instalez echipamentul, vreau prima dată să umectez nada, pentru ca să-i ofer puțin timp ca ea să își tragă apă suficientă, să se umecteze foarte bine. Bine, aici este nada, am aproximativ la mine 2 kg, o să adaug îngăleată, undeva jumătate din cantitate, cred că e suficient. Dacă o să mai avem nevoie, o să mai facem. Peste ea o să adaug, chiar acum la început, un lichid hidrolizat din pește. Cred că este suficient. Peste o să mai adaug puțin lichid din ficat. De acesta nu foarte mult. Ce vreau de la acesta mai mult să îmi aducă ceva pești mai mari, dacă o să reușesc treaba asta. Iar aici cireașa de pe tort, o să adaug puțin oțet din fructe. Nu adaug foarte mult, vreau ca acesta să schimbe puțin gustul nadei, să o facă puțin mai acrișoară. În același timp oferă o atracție mult mai rapidă în apă, o dispersie foarte rapidă. Eu zic că este un lucru foarte, foarte bun, mai ales acum primăvara pe apă mai rece. Acum vreau să împipez toate particulele din nadă cu lichidele pe care le-am adăugat, iar pe urmă o să mai adaug apă până ajung la consistența dorită. O amestecăm așa bine în palmă. Astfel lichidele o să pătrundă în particulele din nadă. Nada este uscată momentan, foarte puțin umectată, dar dacă o strâng în mână, ea se lipește deja, colează foarte bine. Adăugarea oțetului a schimbat mirosul, este un miros foarte, foarte plăcut, în combinație cu făina de pește. Acum o să adaug apă pentru a umecta nada mai departe, în cantitate foarte mare. Explicăm din nou foarte bine. Cam asta este. În momentul de față este umectată destul de bine. Ea se colează, pot să zic, ca o plastelină. Doar că până o să instalez echipamentul, rodpodul, toate, o să fie timp destul ca particulele să tragă lichide și să fie numai bună de pescuit. Pentru această partidă am schimbat locația. De data asta mă aflu în orașul Salzburg. Lacul este Salzachse.
Este un lac situat într-un parc. O să mai vedeți probabil în decursul zilei oameni plimbându-se. O să mai auziți probabil gălăgie, să mai aud mașini. Este practic un pescuit urban. Lacul nu este unul mare, este un lac destul de mic, aproximativ 5 hectare, cred eu că are. Timpul se anunță unul frumos, aproximativ 17-20 de grade. Locul pe care l-am ales nu este unul pe care eu am vrut să-l aleg neapărat. Este un loc pe care l-am găsit, pentru că pe baltă locurile sunt cam pline din ce am văzut. El este pe coada lacului, pe zona cu apă mică. Ce pot să zic, nu cred că este un lucru rău, pentru că primăvara peștele preferă apa mai mică, se încălzește mult mai repede. Astăzi fiind și soare, temperaturile destul de ridicate și asta după o săptămână în care a fost timp ploios, urât, temperaturi mai scăzute. Mizez pe treaba asta, cred că peștele o să se retragă spre apă mai mică, așa că rămâne de văzut ce o să reușesc. Rămâneți până la sfârșit! Am reușit să-mi instalez echipamentul. Pe o lansetă am pus deja și montura, monitor. Iar aici am pus un plumb, pentru că nu am apă la mine și vreau momentan să sondez puțin apa pentru a găsi un loc puțin mai curat, să nu fie vegetație, pentru că în alte partide de pescuit am găsit vegetație în anumite zone. Acum nu pară să vină foarte, foarte greu. O să mai fac 2-3 aruncări, să vedem unde o să găsesc o zonă mult mai bună. Uite, chiar acolo în zona aia pare bun. Plumbul vine foarte lin. O să și clipsez, o să pun și un clips. Pentru că asta mi este și planul de a pescui clipsat cu o lansetă, adică la punct fix, pentru a aduce nadă cât mai multă cu momitorul în același loc, în același punct. Da, uite, totuși puțină vegetație mai apare. Este vegetație putredă ce apare pe plumb. Iar cu cealaltă lansetă vreau să pescuiesc chiar acolo, la marginea insulei, pentru că cred că este un punct bun în care crapii caută de mâncare. Mai sunt și câteva crengi în apă, agățătură, iar chiar la margine pot să arunc o lansetă.
revenit la nadă, care între timp și-a tras foarte bine lichid. În momentul de față arată destul de bine. Eu o să mai tragă lichid, cu siguranță. Doar că vreau să îi mai adaug ceva, să mai adaug câteva bunătăți. O să mai adaug, în primul și în primul rând, o să mai adaug o mână, două de pelete. Sunt pelete de diferite mărimi, 1, 2, 3 mm, 5 mm, chiar 8 mm. Sunt pelete pe care le folosim de obicei la pescuitul cu pungi solubile. Amestecăm puțin. Peletele astfel o să ne ajute ca nada să se desfacă în apă mult mai bine. Cam așa arată momentan. Eu spun că e destul de bună pentru că are și particule mai mari, particule mai mici. Aici o să mai adaug cireașa de pe tort, spun eu. Când vine vorba de semințe, îl prefer tot timpul. Chiar și la pești mari de multe ori funcționează. Chiar și la pești mici, ciortani, carași, anume porumb de conservă. Este moartea peștilor, spun eu. Bun, cred că este suficient. Acum amestecăm totul foarte bine. Cam așa arată acum nada, sper că observați. Regăsim atât porumbul cât și particule mai mari, mai mici, pelete de diferite dimensiuni. Mai exact, crapul poate găsi tot ce își dorește în această compoziție. Bun, acum peste o să mai adaug o mână de nadă uscată. Și asta pentru ca nada să se desfacă foarte rapid în apă, acum la început de partidă. Pentru a ne crea mult mai rapid un pat de nadă. Bun, momentan cred că este suficient. Hai să dăm drumul la treabă, să reușim să prindem măcar un pește. Chiar acum, la începutul partidei, o să arunc 3, 4, 5 momitoare cu nadă pe care nu le strâng foarte tare pentru a crea un mic pac de nadă în ideea de a atrage peștii ceva mai repede. Am reușit să plasez monturile. O lansetă este la punct fix, de aproximativ 60-70 de metri. Cealaltă lansetă este la postul insulei. Hai să vedem care va produce prima trăsătură.
Sunt deja la jumătatea partidei, din păcate peștii nu și-au făcut apariția. Nu am reușit să prind niciun pește, niciun crab să aduc pe saltea. N-am avut măcar nicio trăsătură până acum. Este o acalmie totală pe baltă. Nu și-a făcut apariția nici în zona aleasă unde am pescuit cu o lansetă tot timpul clipsat, nici în apropierea insulei. Ba mai mult, în apropierea insulei, câștele și-au făcut apariția și-au făcut o gălăgie destul de mare, ceea ce mă face să cred că peștii nu s-ar îndrepta în asemenea zone. Acum vreau să încerc cu o lansetă să pescuiesc izolat. Până acum am pescuit doar cu plastice, de data asta am modificat. Am adăugat la cârlig o critică de 16 mm, este belacean, bineînțeles. Să văd dacă o să-și facă apariția un pește mare, pești mari care știu că există în lac. Despre nadă ce pot să vă zic? Ca o primă idee, o primă concluzie, lucrează destul de bine. Granulația este una bună, dar parcă ar mai merge puțină spărtură băgată în ea. De legat leagă foarte, foarte bine. Cred că și pe apă curgătoare nu mai este nevoie să adaugi făină albă de grâu pentru a lega mult, mult mai bine. Eu o să-mi încerc șansa până la sfârșitul partidei, sperând să reușesc să prind măcar un exemplar. Cam așa arată nada pe monitor, montura cu tot ansamblu, ligul, critică de 16 mm, iar aici monitorul cu nadă în care găsim și pelete, porumb de conservă. Eu zic că este o atracție foarte, foarte bună pentru pești. Hai să o trimitem la apă să vedem ce rezultate o să avem. Până acum am folosit la cârlig doar plastice pe care eu le țin într-un simplu borcanel, nu sunt aditivate cu nimic. Am încercat diferite culori, galben, portocaliu, roz, dar fără niciun rezultat. Vreau să mai fac o modificare și la setea cu care pescuesc clipsat. Ce vreau să fac mai exact, să pun puțină pastă de boiles pe plastic, astfel creează o atracție ceva mai mare la cârlig. Din păcate nu am la mine așa ceva, dar am un mix de boiles din care vreau să fac puțină pastă pentru a avea să pun pe plastice. Aici în paharul în care chiar am băut cafea de dimineață, o să pun puțin mix de boiles, nu pun foarte mult, cât să ne ajungă pentru partida asta. Iar aici peste o să adaug puțin lichid hidrolizat, tinificat. Acum amestecăm totul bine. Este puțin cam mic paharul, dar încerc să mă descurc. Pentru că nu mi-am adus la mine foarte multe lucruri, pentru că partida este una scurtă, de doar câteva ore. Deja începe mixul să se lege, să devină precum o cocă. O să mai adaug puțin mix. Acum amestecăm totul foarte, foarte bine și practic avem coca din care sunt făcute boilesurile. Da, în momentul de față eu cred că compoziția este bună, este puțin cam moale, doar că dacă mai lăsăm 10 minute, ingredientele o să mai tragă lichid și o să devină perfectă pentru adăugat pe plastice. Metoda asta, plastice învelite în pastă, este una foarte bună, o metodă pe care de-a lungul timpului mi-a dat rezultate foarte bune. O să încerc și astăzi, să vedem, poate reușesc să păcălesc un crab.
de ce nu? După mai mult timp în care am amestecat-o în palme, ea a devenit ca plastelina, se poate rula, poți să faci boilesuri cu ea, fără nicio problemă. Deja avem un boiles făcut. Ca să păstrezi pasta o perioadă mult mai îndelungată, ce poți să faci este să adaugi în ea sirop de glucoză, iar zahărul din compoziția glucozei o să păstreze pasta pentru o perioadă mult mai îndelungată de timp. Pentru că, după cum știm cu toții, zahărul este un conservant natural foarte, foarte bun. Hai să schimbăm și a doua lansetă și să o trimitem la apă. Acest tip de montură a făcut de-a lungul timpului foarte, foarte multe victime. Momitor, forfax scurt, un cârlig, aici am un cârlig numărul 6, iar la cârlig un simplu porumb din plastic, flotant. Poziția lui este cumva critică pe substrat. Astăzi, până acum, nu a vrut să fie. O să încercăm și varianta cu pastă. Ce o să fac mai exact? Iau puțină pastă pe care tocmai am preparat-o. Și o să adaug puțină pastă pe porumbul din plastic. Astupăm bine tot porumbul din plastic cu pastă. Avem practic în momentul de față o bilă solubilă, dimensiune undeva la un 12 mm, aș spune eu, care este critic echilibrată datorită porumbului de plastic, care este ușor, flotant. E o atracție, spun eu, mult mai mare către pești. O nadă nouă, o strategie sinceră, o zi între tăcere și speranță. Peștele nu răspundea, dar uneori pescuitul înseamnă răbdare, observație și acceptare. Până la urmă, nu e despre câți pești prinzi, ci despre ce înveți când nu prinzi nimic. Astăzi, din păcate, nu a fost despre capturi. Am testat nada, am schimbat locuri, am încercat tot ce a ținut de mine. Din păcate, crapii nu au vrut să-și facă apariția. Așa e pescuitul, nu e tot timpul matematic, dar tot timpul ai ceva de învățat. Despre nadă, ce pot să vă spun? Se colează foarte bine, stă foarte bine pe momitor, se desface bine în apă. O singură chestie aș mai adăuga la ea, o granulație ceva mai mare, de exemplu o spărtură de porumb, cred că ar îmbunătăți puțin mecanica nadei. Ce știu sigur este că data viitoare o să vin mult mai pregătit, eventual cu o nadă puțin ajustată, cu o strategie mai bine pusă la punct, pentru că așa e pescuitul, cu partide bune și rele, tot timpul ai ceva de învățat. Dacă vrei să vezi ce va urma, abonează-te și activează clopoțelul pentru a nu rata următoarea aventură la pescuit. Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!